Bună ziua lume și bine v-am găsit la un nou episod din Pocket Train. În acest episod, de fapt în acest joculeț, este vorba de o companie de transporturi feroviare care se extind în toată lumea. Aici sunt trenurile mele. Și în toată lumea. Până acum am o linie de cale ferată în Roma, Milan, München, Bors, Paris, Berlin, Copenhaga, Amsterdam, Londra și Glasgow. În rest, nu. Și e destul de mare. Adică sunt toate continentele. America, de nord și de sud, Europa, în carte de la început, Africa, Asia și nu știu dacă poți și la poli. Nu. Nu. Și da, cam acesta este joculețul. Momentan avem un tren în Milano care poate să ducă pe ruta Roma, Milano, München, Berlin. Punem câteva pentru așa și le trimitem în Roma. Un tren în Londra, unde putem să-l trimitem în Glasgow ca să învețe ruta. Practic, da. Sau putem să ne întoarcem în Paris. Pot să fac claim. Pot să fac Glasgow. Nu, am dat claim. Așa. Da, nu vă uitați la nume, eram plictisit rău. Deci, Copenhaga. Și putem să facem și o oprire în Amsterdam. Și o face Paris, Amsterdam, Copenhaga. Joculețul este unul destul de micuț și pana mea e 2D. Și ce vreau să vă mai zic? Vreau să vă zic că nu vă faceți aluzii că voi începe iar să postez. V-am zis că voi posta după data de 25 sau 26? De fapt, da, voi începe să postez de mâine sau... Nu, de poi mâine, că mâine trebuie să fac și eu bagajul, să plec. Și de poi mâine va începe un program de 2 videouri pe zi. Unul dimineața și unul noaptea sau seara, când depinde când am timp. Da. Și va fi un program stabil, sper eu. Singurul motiv din care nu voi mai posta va fi doar oboseala sau temele de vacanță sau etc. Să găsesc motive. Da. Și seriile care le voi posta sigur o serie de San Andreas Multiplayer. Nu știu dacă îmi suportă calculatorul GTA 5, dar mă voi interesa. Și voi încerca o serie de GTA 5 single player, pentru că pe online nu-mi place. Și serii. Minecraft voi începe o serie pe server cu un prieten. Și cam acestea vor fi seriile.
cam 4 serii vor fi și ce voi mai pune indie game-uri pe telefon sau calculator. Și da. Joculețul poate părea un pic plictisitor, dar credeți-mă, nu e foarte fain. Și acum ne-a ajuns un tren în Roma. Uitați-l, Gica 69. Nu, tu ești Gica 68. Până în Berlin nu cred că fac eu până acolo. Ce avem? Până în München mă voi duce pentru că am nevoie să duc astea. Și altceva din... Oh, bun. Și astea le duc în München. Mai am loc de 2. Fac. Mai trebuie ceva să o duc. Berlin. München. Perfect. München. Așa. Niciun alt tren n-a ajuns de creier. Vom sta pe săgeata 96. Și banii aceștia care plutesc pot să iei, dar e plictisitor, fiindcă e câte un bănuț. De la un bănuț, deci un bănuț. Nu se merită. Păi, da, cred că voi pune un pic de pauză. Fac this. Da, deci nu voi pune un pic de pauză. Decât dacă... Stai, ce-am văzut? Nu. Ba, da, voi pune un pic de pauză până vor veni toate trenurile în stații, apoi voi reveni. Și am revenit. Acest tren mai are puțin și ajunge la destinație. A ajuns. Acum îl vom trimite în Paris și în Brudex. Mai în cap, nu mai în cap. Îl scoatem pe ăsta, îl băgăm pe ăsta. Facem Paris, Brudex și a plecat. Da. Celelalte mai mult. Și vom face bug-ul, care evident că a doua oară nu mai funcționează. Când se dau chiar play a mers. Uite bănuții aceștia mari, dacă îi prindeți, l-a scăpat. Sunt foarte buni, nu știu exact cât valorează, dar e ceva decât câte un bănuț, mi se pare că sunt vreo 20 sau 100, nu știu. Da, și poate vă întrebați de ce nu am ruta asta claimuită de către nimeni, cea Amsterdam-Berlin, pentru că nu sunt singur. Ori pot să-l pun pe portocaliu, să fie Roma, Milano, München, Berlin, Amsterdam, ori pot să fac Paris, Amsterdam, Berlin. Și da. Nu știu. Cred că mai degrabă aș face Amsterdam, München. Nu știu dacă am bani. Am. Da, și fac Amsterdam, München și Berlin, Amsterdam. Da. Și îmi cer scuze dacă mă aud cu ecou, dar da. E din cauza telefonului. Fac S3.
Nu știu dacă a ținut cineva câți bani aveam, dar eu am luat un ban de la mare, așa că vedeți și voi cât mi-a dat în plus. Pune stop pe filmare, întoarceți-vă și observați. Așa. Da, mai are puțin și ajunge. Exact ceea ce speram. Astea de ce... stai că astea erau pentru Londra. Le pun în depozit și altceva? Nu mai am. Vreau ceva Milano, Roma. Am plecat în Milano și în Roma. Da. Mai are puțin gică. A ajuns la Paris săgeata, cred. Abar nu. Nu! Fulger, Amsterdam, Copenhaga, nașpa. Și tu acum vei face rută la Paris. Cred. Da. Într-un vreau să te duci și aici și aici. Le intră. Așa, acum cancel, undo și du-te la Paris. Da. Pleca către Paris. A plecat către Paris. Da. Asta, săgeata mai are puțin și ajunge în Paris. Fulgerul de-abia de plecat. Gigi că mai are puțin ajunge și el în Milano, după aceea trebuie să plece către Roma. Gică 69, cred că a ajuns în Paris. Nu. Asta e că el trebuie să se ducă la Verde. Deci el trebuie să se ducă încolo, nu să vină în Paris. Da. Și săgeata mai are puțin și ajunge în Paris. Dublin. Dubai, viață carai. Trebuie să fac o rută către Dubai, dar mai am până acolo. Bun. Și cam acesta a fost și joculețul. Până data viitoare, eu am fost Gaming Live. Nu mă urăsc pe nimeni. Și bye!